Salutare în cele mele de cocos. Bine ați venit la a doua parte din Minecraft. Bun, deci hai să dau un pic sonor mai tare, că nu știu ce mi s-a părut că s-a auzit cam încet în primul video. Bun, deci e seară, am mâncare. Hai să-mi fac un târnăcop. Mai întâi să pun crafting table-ul. Deci hai să aleg totuși asta, mă rog, turnul ăsta să fie casa. Perce e mai mare și parcă e mai încăpător, mă rog. De fapt e mai încăpător, nu parcă. Unde să pun eu asta? Hai să o pun aici. Deci hai să facem repede un târnăcop din lemn. Bun. Deci avem un târnăcop din lemn. Da-te așa. Să nu ies afară, că mie să nu mor. Aș putea să spar cobblestone-ul ăsta de aici, dar mai bine nu. Cine se aude? Ce să fac? Trebuie să sparg asta de aici. Ia pe asta. Cine se aude? Care faci, mă? Perfect, un slime. Chiar am nevoie de un stai să-mi folosesc ăsta degeaba. Mai mult. Am uitat că se împarte slime-ul ăsta. Bă, dă-te, bă. Hai să-l omor. Să-i omor pe toți ca să iau cartof. Cine face cartoful ăla? L-am mâncat eu? Așa, să iau slime ball-uri. Bun, deci am 4, e bine. Bine că a aterizat ăla, de unde n-ai pofident. Așa, deci am 2 cobblestone, hai să mai iau unul. Așa. Să-l iau pe ăla. Acum hai să mai iau puțin. Am vrut să iau de aici pentru că nu prea acolo nu. N-am vrut să ies afară, că mi-era să nu pierd. Bine, nu am multe chestii la mine, dar nu vreau să pierd nimic. Bun, deci asta e scara? Da, e scara. Hai să urc înapoi acum. Deci, bun, am reparat și am și 4 cobblestone. Hai să facem un târnăcop. Bun, am și de asta. Când se face zi o să mă duc în mină. Trebuie să îmi fac un hoe, să pun aia la loc. Deci aici, ce naiba e grâu. Deci, spider. Uite-l. Am nici când de Spider-Man? Nu, n-a fără el, n-a fără el. Fac camp, ia de aici, mă. De fapt chiar de viața ta că am nevoie ca să-mi fac arc. Dar să nu mai moare. E, totuși îi dădeam cu o ciupercă. Altul, hai vină. Oricum naiba mai urc. Hai bă! Aoleu, nu am viață. Uite un zombie. Trebuie să mănânc. Să mănânc în Minecraft, nu. Adică nu opresc video. Bă, sparge la ușa. Aușu, eu mor. Aoleu. Da. Cum naiba ajung acolo? Aici. Să nu pierd cartofii. Mi-am pierdut cartofii. Se putea să nu mor. Da, iar am dat fail la începutul video. Bine, nu e chiar la început. Am și uitat când am început, de cât timp am fi început. Oricum. Pe unde naiba era? Am și uitat. Unde naiba? Deci știu că era, am văzut coalul ăsta, că am și zis. Nu știu dacă ați auzit, că parcă am zis repede, adică am zis coală în timp ce vorbeam despre nu știu ce, așa am zis, uite coală. Am zis repede. Dar oricum știu că am zis. Deci, să vedem. Aici. Am nevoie repede de un pat. Aveam lână la mine, nu aveam. Trebuie să fac repede un pat. Că m-am săturat să mă spawnez pe aici. Mai bine că nu văd niciun spider sau zombie sau skeleton.
Așa, unde naiba e ăla? Uite, senda, nu. A, uite, pe acolo trebuie să fie. Că văd pământ. A, uite. Ce auzi vaca. Acum cred că sonorul e destul de tare, adică în prima parte din Minecraft care a fost info gameplay video, așa, un zombie, s-auzea destul de tare la început, doar că apoi când am... Aulu! Mi-am dat seama că la mine se cam auzea cam tare, cred că aveam boxer, cred că le-am dat prea tare, habar n-am. Aulu, chiar stai mă tot pe că aici, pe casă, mă rog. Aoleu, ce mă speră. Bă, mai e unul în spate? Da, mai las. Hai că se face zi. Mor, mă. Mor, mă. Hai, explodează un creeper. Da, de ce nu? De ce să nu mor de 2 ori? Măcar se face zi. Uite un nou. Hai să iau pe ăsta. Parcă mai aveam unul. Deci dacă am nevoie, uite încă unul. Dacă am nevoie de o, știu unde să mă duc. Și nu, o, nu, la ce vă gândiți voi, o de-astea. Care le prăjești. Mi s-a părut mie sau era un skeleton acolo? Mă rog. E bine că s-a făcut zi. Pot și eu să iau lemn fără să fiu atacat de 2 spideri. Acum sper că n-a spart zombie-ul ăla ușa, după cum a putut vedea. Ataca ușa. Dar ce avea cu biata ușa? Era vreun om în ea? Cred că era villagerul în ea și probabil voia să-i mânge creierul, uite o vacă. Bun, deci am ajuns iar aici, am murit de 2 ori. Sper că, uite, de ce? Uite și experiența, pânza, piatra, gaura făcută de creeper, mă rog. A căzut ceva în apă? Mă rog. Hai să vedem cine mai era acolo, parcă era, era puțină piele. Hai totuși să iau, uite, să iau dirt-ul ăsta. O să las gaura asta aici vreme, cine știe, poate mă ajută cumva. Bun, să vedem, n-a spart ușa, e bine. Am tot slime ball-ul, gunpowder, căucabin, cine se aude? Parcă m-au zis pași, era ăla. Bun, deci aici, știu ce o să fac aici, la naiba. Aici vor fi găini. Naiba? La naiba? Iese aia, bun. Deci tu vei sta acolo și vei crește. Să iau încă puțin. Nu sunt sigur, dar trebuie să-i dau ceva să mănânce la aia. Bun, deci aici ușa asta nu mai trebuie să fie deschisă. Așa că o voi sparge, că nu vreau să... Nu vreau ca villagerul să... Ba, nu, iese asta. Să incomodeze găina. Stai acolo! Poate faci tu, nu. Așa, deci hai să astupăm aici. Cu dirt. Așa. Poate faci tu, nu. Aole, de ce naiba am spart ușa. Bun, hai să iau lemn. Deci, cred că am dat în total vreo 3 feluri cu asta. Failuri. Cine se aude? Bă, mi s-a părut. Parcă am auzit un zombie, dar mă rog, cred că mi s-a părut. Deci, spargem și copacul ăsta. E cam înalt. Bun. Ar trebui să fac totuși casa, la naiba. Ar trebui să fac totuși casa. Sau să mă duc să iau, să mă duc în mină, să iau, eu știu. Abia ai făcut un nou? Unde e naiba, e găina aia? Cine știe, poate găsește un cocoș și face mai multe găini. De fapt, ouă și eu din ouăle alea fac găini. Bun. Deci trebuie să fac cross de piatră. Hai să găsesc un loc unde aș putea să sap.
Totuși nu departe, așa că o să mă duc, uite aici. Au. Să-mi dau de apă. Deci hai să săpăm jos, să-i iau piatră. Cine știe, poate găsesc și puțin fier, iron, cum naiba vreți să-l numiți. Așa, bun. Deci fac piatră, apoi repar pământul ăla care am călcat și s-a stricat și nu mai pot să plantez nimic. Două blocuri, mă rog, cum ar fi două bucăți. Așa. Apoi ce ar trebui să fac? Fac, uite. Perfect. Doar două, mai bine. N-am întors, trebuie să mă duc. Da, și trebuie să fac și pat. Trebuie să mă duc înapoi să fac rost de coal. Adică, mă rog, acolo unde mă spawnez e coal, din câte am văzut. Cum ați putut, din câte ați putut să vedeți și voi. Sper să nu se spawneze un zombie în groapa aia. Așa că să fiu sigur. O astup. De tot, ca să nu aibă la loc să se spawneze. Bun. Așa. Deci astup aici. La naiba nu trebuie așa acolo. N-am putut. Și ca să fiu sigur, așa, bun. Ca să știu unde e. Acum, uite, era așa acolo piatra. Deci am iron. Hai să fac ăla, uite, să repar aici. Găina aia nu mai e acolo. La naiba. Bun, deci am o ușă. Tot de găină. Sticuri, n-am sticuri. Bine că am lemn. Da, știu că am pus 3. Deci piatră. Așa. Las să fac 2 săbii. Bun, avem și săbii. Ar trebui să fac un chest. Hai că tot am lemn să fac chest. Sper că am de ajuns să fac un dublu, adică mare, adică mă rog cum vreți să-l numiți voi. Acesta. Bun. Nici n-am observat că am pus mai multe. Așa, bun. Unde să-l pun? Unde să-l pun? Pun aici. Pun slime-ul. Ăsta nu. Asta. Ăsta când o să fac cuptor o să-l iau. Asta și săgeata. Ăsta-l las. Ușa. Așa. Pun așa. Nu. Ăsta punem așa. Punem ăla acolo. Nu, sabia înapoi. Punem piatra aici. Cam atâta. Hai să facem și lemnul ăsta. Lemn. Normal. Bun. Ia să vedem. Aici. Și aici. Bun. Acum hai să culegem cartofi. Îi punem la loc. Păcat că n-am morcovi. Chiar am nevoie de niște morcovi pentru că... Hai să mâncăm. Am nevoie de morcovi. La naiba! De fapt da, era otrăvit, mă rog. Am nevoie de morcovi ca să pot și eu să călăresc un porc, dar totuși nu văd niciun porc aici. Așa, deci... Hai să căutăm găina. Bă... Deci trebuie să fie pe aproape, că eu auzeam. Cine știe pe unde naiba s-o fi dus. Pe unde naiba s-a dus găina aia? Aud. Uita. Ce faci? Ăsta, mă, nu fugi. Naiba. A trebuit să... Așa, stai, mă rog, stai. Hai că nu fac nimic. Doar mă asigur că nu mai fugi. Gata. Acum stai acolo. Sper să faci ouă. Deci avem și găină. Într-un fel. Ce să facem? Hai să luăm mâncare. Așa. Ce naiba am reușit? Că parcă seara mă... Că am durat capul și am uitat să închei videoclipul. Trebuie să închei videoclipul. Hai să omor în vaca asta și să închei videoclipul. Dar n-am făcut cine știe ce. Dacă
am prins o găină și am găsit fier. Și ce am mai făcut? A, da, a venit ziua. Și am omorât o vacă. Bun, deci cam asta a fost și pentru episodul ăsta, numărul 2 din Minecraft. Cred că o să mai fac încă unul tot azi, adică... Deci, azi am postat unul. Azi îl mai postez și pe ăsta. Azi fiind 10 ianuarie? Nu, ba da, 10 ianuarie. Și cred că azi mai filmez unul, dar posibil să-l postez mâine, nu cred că îl postez azi. Adică nu cred că o să postez azi 3 videoclipuri. Deci cam asta a fost. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați like, share, like ca să-mi arătați că v-a plăcut, share ca să mai aduceți oameni pe channel, pentru că cu cât suntem mai mulți, cu atât e mai bine. Subscribe ca să puteți să vedeți mereu când postez când uploadez un video. Și favorite dacă totuși e favoritul vostru. Da, deci cam asta a fost. Vă mulțumesc că v-ați uitat și că ați dat like dacă ați dat. Dacă dați dislike, nu contează, adică nu prea contează, adică tot o să postez videouri chiar dacă dați dislike. De fapt, comentați dacă e ceva în neregulă sau dacă e bine, puteți să comentați, să ziceți că v-a plăcut. Și cam asta a fost.